Bun regăsit, dragii mei, la o nouă etalare. Sper că sunteți cu toții bine, așa cum mă gândesc de obicei. Vă mulțumesc pentru mesajele și participarea dumneavoastră, pentru like-uri. Mulțumesc noilor abonați și le urez bun venit. Cei care nu sunt abonați se pot abona canalului nostru. Acest lucru nu este foarte complicat. Apăsați clopoțelul, apăsați butonul subscribe și sunteți anunțați în timp util atunci când eu postez. Vreau să vă anunț că în perioada următoare voi face o etalare live în direct, unde puteți să... Cei vechi abonați știu despre ce este vorba, nu pot participa decât cei care sunt abonați, da? Unde eu vă extrag câte o carte de tarot, dumneavoastră îmi scrieți numele în acea etalare, nu în aceasta, da? Îmi scrieți numele mic și zodia, eu vă extrag câte o carte de tarot și vă spun câteva cuvinte pentru fiecare în limita posibilităților. Haideți să începem astăzi, așa cum ne-am obișnuit, să vedem ce vibrație a zilei avem, dacă ne este favorabilă sau nu. Vă reamintesc că etalarea este generală, iar pentru o etalare personalizată mă puteți contacta exclusiv mesaj WhatsApp la numărul de telefon 0768 174 007. Haideți să vedem, dragii mei, ce vibrație avem astăzi. Este o vibrație bună, este o vibrație a puterii, a stabilității, prindem puteri noi, avem idei noi, începem să avem mai multă încredere, mai multă bază, mai multă siguranță în situația în care ne aflăm, în noi, să ne schimbăm ideile încet, încet, să acceptăm situații din trecut, să ne împăcăm cu situații din trecut. Este o zi a abundenței, a prosperității, a stabilității, a binelui. Începem mulți dintre noi să avem încredere în forțele proprii. Este un lucru foarte, foarte bun, pentru că dacă noi nu credem în noi, dragii mei, cine să creadă în noi? Deci noi trebuie să fim foarte ancorați și bine stabiliți cu picioarele pe pământ. Suntem mândri de noi, suntem mândri de realizările noastre. Astăzi este o zi benefică să ne analizăm și să ne recunoaștem calitățile. Foarte frumos, deci este o vibrație foarte bună. Haideți să vedem la etalarea cu numărul 1, cheița mică. O voi lăsa aici. Să vedeți cheița. Avem și bolul de zaruri aferent. Da. Avem, exact cum spuneam și la vibrația zilei, este o zi a abundenței, este o zi a prosperității, a puterii, ceva realizați, ceva benefic vi se întâmplă sau încercați astăzi să rezolvați cât mai multe probleme sau dileme, pentru că aveți succes. Faceți pași care poate nu îndrăzniți de obicei să-i faceți. Este o zi foarte, foarte bună. Ceva vă protejează, fie o entitate, fie o persoană care, un suflet care nu mai este printre noi și este cineva care v-a iubit în trecut. Este o zi foarte, foarte benefică, așa că aveți grijă la ce demarați, pentru că vi se întâmplă lucruri bune. Aici avem regele de treflă, este un 6. Ea este arătată, această carte, înfățișată prin nori. Norii de regulă prevestesc fericirea. Acum, ori astăzi aveți o zi benefică,
cum am spus, ori în următoarea perioadă intrați pe o falie energetică foarte benefică, unde puteți avea bucurii, realizări, împliniri. Situația nu va dura foarte mult. Această perioadă benefică nu durează foarte mult. Haideți să spunem că maxim o săptămână. Deci trebuie să aveți inițiativă și curaj. Se recomandă de asemenea precauție și atenție la starea de sănătate. Totuși, vedeți, să nu faceți, eu știu, prea mult efort. Haideți să vedem mai departe. Dragoste, primiți mesaj de dragoste, de iubire, cineva vă gândește, cineva vă dorește iubirea, gândește să vă facă un dar, primiți un dar, o situație necunoscută sau persoană necunoscută vine către dumneavoastră. Puneți bazele unor mici afaceri sau un proiect. Sunteți totuși nesiguri, nu aveți siguranță, nu aveți bază, cineva vă poate promite ceva, nu este foarte sigur că se va rezolva această situație, dar cel puțin văd că vă luptați pe toate căile. Persoană brunetă șatenă, cu ochii căprui sau negri. Este posibil fie să vă iubească această persoană, fie dumneavoastră să gândiți o astfel de persoană. Mergeți într-o reuniune, sunteți admirat, sunteți curtat și totuși îmi cade o mare realizare. Nu știu despre ce este vorba, că este financiară, că este o schimbare de casă, că este o mutare benefică, este ceva favorabil, este ceva care poate vă doriți de mult timp. Este ceva foarte benefic. O femeie călătoare de la drum va veni în casa dumneavoastră. Atenție, este parte feminină. Cineva vă urmărește drumurile, cineva dorește să vă dea un mesaj. Aveți un admirator, admiratoare secretă aici, văd? Totuși, v-am spus, situația, această întâlnire de dragoste, această întâlnire amoroasă sau această reușită care dumneavoastră o aveți, această falie energetică bună pe care ați intrat nu este de lungă durată, așa că aveți grijă cum administrați această perioadă și ce acțiune aveți. Veți avea o perioadă când mai sus, când mai jos, dar în orice caz cartea este vibrațional pozitivă, este o carte bună, da? Haideți să vedem în zaruri. Aveți multe dileme și multe îndoieli, vă cuprind sufletul, situații pentru casă, griji pentru familie poate sau planuri care vi le faceți, o grijă pentru o persoană mai tânără, poate sunteți persoane care aveți copii sau nepoți. Doriți să faceți ceva pentru aceste persoane sau vă proiectați niște planuri pentru acești copii sau pentru aceste persoane mai tinere, sau e posibil ca mulți să aveți relații cu diferențe de vârstă, fie dumneavoastră sunteți mai mare sau mai mică, dar există diferențe de vârstă. Aveți grijă la o mare greșeală care puteți să o faceți în următoarea perioadă, semnare documente, acte sau într-o relație. Pentru că este posibil să greșiți ceva, poate fără intenție, și să rămâneți cu o pată sau cu o durere în suflet și să fie mai greu să reparați această situație. Haideți să vedem, dragii mei, la etalarea cu numărul 2, cheița mare. Avem cheița mare, mulțumim dragilor noștri care au grijă și ne scriu mereu momentul schimbării cheiței.
Pentru cei de la etalarea cu numărul 2, posibil că sunteți zodii de foc, majoritatea, sau chiar zodii berbec. Astăzi sau în următoarea perioadă sunteți înconjurați de lumină, de stare de bine, de putere, vă revine forța, vă recăpătați puterile, vă adunați gândurile, parcă vă adunați ultimile forțe ca să creați, ca să ieșiți dintr-o situație, fie ați suferit foarte mult, iar acum spuneți, mai strâng o dată din dinți, mi-adun toate forțele și plec mai departe, fie ce-o fi. Foarte bine faceți, sunteți niște luptători aici, din ceea ce văd majoritatea sunteți luptători cu mici momente de cădere, este normal, este omenesc, dar aveți reușită. Doriți să construiți un cuib, doriți să construiți o familie sau doriți să reuniți membrii ai familiei care poate unii sunteți plecați în străinătate sau aveți familiile la distanță în alte țări, în alte orașe. Doriți să vă construiți o armonie, sunteți obosiți, ați obosit de a căuta, ați obosit de a lupta cu morile de vânt și vreți să vă restrângeți. Fie este posibil să doriți să întemeiați un parteneriat sau o familie. Ori cei singuri doresc să-și întâlnească perechea, să-și trăiască în liniște viața. Atenție, aveți nevoie de liniște pentru că văd că sunteți persoane care ați luptat foarte mult, să construiți, să faceți, să ajutați. Nu prea ați avut timp de dumneavoastră. Încercați să vă alocați mai mult timp sufletului dumneavoastră, trupului dumneavoastră, să vă organizați puțin mai bine. Cred că sunteți și tipicari de fel sau doriți totul să iasă perfect. Depuneți eforturi mari și munciți chiar fizic până la epuizare sau vă consumați energetic interior până la epuizare în gânduri. Lăsați lucrurile să curgă, să vină spre dumneavoastră situații noi. Aici avem păsările, un 7 de romb, cartea cu numărul 12. Această carte ne arată că tot ce vine înspre noi în următoarea perioadă este de scurtă durată. Fie că este de bine, fie că este de rău, nu este a la lung. Totuși, nu ni se prognozează probleme, discuții, greutăți, indecizii, nesiguranță. Nu, dar este de preferat să analizați de mai multe ori o propunere. Poate fi o propunere, nu știu, vă cere cineva în căsătorie sau vă cere să fiți împreună. Sau poate fi o propunere pentru un loc de muncă nou sau o asociere în afaceri. Deci este bine să priviți de două ori, să vă sfătuiți, să consultați mai multe persoane avizate. Haideți să vedem mai departe. O gelozie, un trio relațional, vă aflați în trio relațional, dacă nu, cu siguranță în scurt timp, ori intrați într-o relație în care această persoană mai are pe cineva, ori dumneavoastră sunteți într-o relație și mai apare o altă persoană. În orice caz, veți fi între două persoane. Aveți o realizare frumoasă financiară, așteptați niște bani, așteptați o finalitate a unei afaceri, a unui business. Este posibil să iasă semnare, documente, acte, proces, dacă aveți în următoarea perioadă, aveți câștig. Abundență, întâlnire amoroasă cu persoana iubită, întâlnire de dragoste, întâlnire romantică, ceva
vă cucerește, ceva vă fură mințile, ca să spun așa. Intrați într-o perioadă frumoasă de dragoste, da? Am niște cărți noi, cred că le-ați și văzut, sunt foarte frumoase, ele sunt aurii, au culoarea soarelui. Aici este posibil cineva să încerce să vă oprească, să vă stopeze, să vă stagneze din ascensiune sau din drumul dumneavoastră. Poate fi vorba de o persoană invidioasă sau o persoană care nu dorește efectiv să vă vadă bine. Poate fi și cineva din trecutul dumneavoastră care, repet, și am observat că tot am mai căzut la etalarea cu numărul 2, vibrație sus, jos, bună, rea, se activează partea energetică de magie sau nu se activează. Deci este ceva care vă cam zdruncină. E posibil să vă simțiți tulburați sau nesiguri, dar nu este cazul. Mergeți înainte, nu mai priviți înapoi, nu priviți în oglinda retrovizoare, pentru că dacă priviți în oglinda retrovizoare, veți rata drumul din față, nu veți mai putea privi în față, merge în față. Așa că nu dați importanță persoanelor negative care vă încarcă energetic negativ sau care vă vorbesc negativ. Nu se poate, este greu. Sau nu vă spuneți dumneavoastră acest lucru, n-am să reușesc, nu mai pot. Aruncați în univers ceva care se întoarce ca un bumerang asupra dumneavoastră și vă activați aceste energii negative. Și pot fi mai ales pe partea sau latură financiară acest lucru. Deci fiți optimiști, gândiți pozitiv, gândiți că se putea și mai rău de atât și luați partea bună a lucrurilor. Aici văd două persoane care se gândesc la dumneavoastră, două persoane care vă protejează sau există o persoană care vă iubește și una care vă protejează. Pot fi parteneri iubiți sau membri ai familiei sau prieteni. Foarte frumoasă etalare, dar cumva ține și de dumneavoastră. Trebuie și dumneavoastră să vă ajutați puțin. Haideți să vedem în zaruri. Vă gândiți mult la bani. Doriți să faceți bani, doriți putere. Doriți să ajutați pe cineva sau să faceți ceva pentru cineva. Veți crește într-adevăr. Veți crește și veți privi cumva de sus la un moment dat persoanele care v-au făcut rău și veți privi situațiile din trecut, foarte frumos, atenție, le veți privi situațiile din trecut ca pe ceva nesemnificativ. Chiar astăzi poate este posibil să stați și să vă întrebați de ce mă supăram eu acum 2 ani sau anul trecut sau acum 3 ani pentru această situație sau pentru această persoană. Pentru că acum văd altfel lucrurile. Da? Deci, mai ales cei cu zodii, de exemplu, care sunteți de aer, zodiile gemeni în general sau ascendent în gemeni, toți veți avea niște trăiri care o să vă schimbe și o să prindeți putere, prindeți rădăcini, o să priviți altfel situațiile. Cred că sunteți mulți care deja ați trecut prin tunelul de care vă vorbeam, da? Răul și binele.
V-ați aflat mult timp în situații critice, de tensiune, dar acum deja ați trecut în partea cea bună. Foarte bine, vă doresc succes, dragii mei. Vă doresc să aveți o zi binecuvântată, un nou început de săptămână minunat, cu iubire și realizări și să ne reauzim cu bine.